progresul fără ezitare. Obiectivul e clar, nicio abatere. Fiecare pas este calculat, toate deciziile sunt verificate și confirmate. Fără loc pentru greșeli, fără loc pentru frică. Fiecare mișcare un calcul perfect. Căutăm rezultatul fără să ne oprim. Gloria vine atunci când e totul corect. Glorie, o destinație atinsă cu metodă. Glorie, un punct final după multe etape. Fără emoții, fără sentiment. Gloria este doar o consecință a ceea ce am făcut. Construit planul pe baze solide. Fiecare detaliu verificat, fiecare mișcare măsurată. Suntem aici pentru un rezultat, nu pentru recunoaștere. Este doar o muncă bine făcută, fără niciun fel de dramă. Obiectivele sunt clare, progresul constant. Fiecare succes e doar un alt pas înainte. Nu există miracole, nu există magie, doar logică, strategie și disciplină. Fără emoții, fără sentiment. Gloria este doar o consecință a ceea ce am făcut. Rezultatele sunt evidente, analiza confirmă. Nu există loc pentru regrete, nu există loc pentru îndoieli. Gloria se câștigă prin muncă, nu prin vorbe. Și odată obținută, este doar un alt fapt în istorie.